Bine ați venit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură generală pentru luna iulie a acestui an 2026, așa că toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, dragilor, sunt sigură de fapt că ați văzut acea etichetă de la introducerea acestui clip. Este un mod, zic eu, plăcut, un mic gest din partea mea pentru toți cei care sunteți foarte, foarte activi aici pe canalul meu, pentru faptul că apreciați și vă manifestați susținerea foarte aprig, foarte activ vis-a-vis de munca pe care eu o fac aici pe canal, așa că am simțit nevoia să vă mulțumesc. Sunt, pentru toți cei care nu știu, e vorba de abonați destul de vechi ai acestui canal, iar eu am simțit nevoia să fac acest gest de mulțumire față de aceste persoane minunate. De asemenea, eu vă mulțumesc oricum din suflet tuturor celor care prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gesturilor de apreciere și gândurilor voastre bune, vă mulțumesc din suflet și apreciez foarte mult toate aceste lucruri minunate care vin din partea voastră. Cei care sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul lecturii simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, dragilor, așa cum v-am obișnuit la fiecare început de lună, prima lectură a lunii, trebuie să vorbim foarte pe scurt, nu vreau să vă plictisesc cu tot felul de date tehnice din punct de vedere astrologic, dar trebuie să vedem cum sunt energiile din acest domeniu al astrologiei, pentru că oricum tarotul și astrologia au puncte comune și se leagă între ele. Așa că, voi, dragilor din Scorpion, iulie pentru voi este o lună de ajustări a ritmului de viață. Să începeți să cam vă clarificați anumite responsabilități zilnice pe care le aveți. Este o perioadă în care apar foarte multe detalii de rezolvat. Iar ordinea, disciplina pentru voi va deveni esențială. Pe de altă parte, există o nevoie interioară ca voi să înțelegeți mult mai bine încotro vă îndreptați, ce schimbări sunt necesare în viața voastră pe termen lung. Dar, desigur, nu totul trebuie controlat. Unele lucruri se așează mai bine atunci când voi le lăsați să se desfășoare natural. Pentru că cumva nu tot ceea ce ajunge la voi și ține de voi trebuie neapărat să le rezolvați voi. Pentru că aceste situații poate sunt doar ce alții au lăsat în urmă și poate că voi chiar ați fost nevoiți să duceți mai departe ceea ce n-au rezolvat alții înaintea voastră. Așa că fiți selectivi. Dacă vorbim de muncă, pe plan profesional, voi puteți avea parte de foarte multă activitate, de sarcini noi, modificări de program, nu știu, o lună în care eficiența contează mai mult decât intensitatea și organizarea devine, ca să zic așa, cheia succesului. Dacă vorbim de bani, iulie să știți că vă favorizează, să vă stabilizați, să gestionați mult mai atent resursele financiare și chiar să apară o cheltuială legată de muncă, sănătate sau, în general, viața voastră de zi cu zi. Așa că evitați riscuri, planificați-vă atent, sunt cele mai bune lucruri de făcut în această perioadă pentru voi. Dacă vorbim de cuplu, în relații,
E posibil să deveniți un pic mai exigenți sau poate, nu știu, mai atenți, ca de obicei, la anumite detalii. Este important totuși să vă concentrați pe dialog, pe sprijin reciproc. Eu aș spune că cei care vă aflați deja într-o relație stabilă de ceva vreme, există șansa foarte bună ca relația voastră să se consolideze și mai mult. Când, prin ce? Nu știu, prin implicare practică, prin susținere constantă față de celălalt. Dacă vorbim de cei singurei, voi sunteți un pic mai rezervați, un pic mai selectivi în această perioadă și se pare că nu vă veți grăbi tare mult spre noi începuturi și veți prefera așa să o observați foarte mult înainte de a vă implica emoțional. Așa că pot apărea conexiuni, într-adevăr, dar mai mult în contexte de-astea de muncă sau, nu știu, situații în general cotidiene, întâmplătoare, lucruri de zi cu zi. Aici puteți avea șansa să legați anumite legături. Acum, haideți să vedem și ce ne spun cărțile. Și avem prima săptămână un plan care nu o să vă iasă, din păcate. Sau poate din fericire. Aici trebuie să facem o mică diferență. De multe ori suntem necăjiți. De ce? Că eu îmi fac un plan, de ce nu-mi iese? Și suntem atât de frustrați și atât de necăjiți și suntem atât de supărați, ca după o vreme, de fapt, să ne dăm seama că ceea ce poate nu ne-a ieșit atunci, de fapt, nu a fost înspre răul nostru. Sper că ați înțeles ce am vrut să spun. E într-adevăr ceva care nu vă iese aici, în prima săptămână. Cea de-a doua săptămână, ai grijă, sunt inamici care lucrează împotriva ta. Dacă nici Scorpionul nu mai are inamici, nu știu ce să zic. Să aveți grijă în a doua săptămână. Voi oricum aveți simțul ăsta, puteți percepe. Puteți să-l, cum se spune, că era să zic o tâmpenie acum, noroc că m-am oprit. Să mergeți precum Liliacu, da? Pe geolocalizare. Da? Să vă cam dați seama cine sunt. A treia săptămână vine cu o săptămână destul de încărcată, posibil chiar pe partea muncii. Se anunță o săptămână foarte intensă, mai ales pe partea muncii. Și, bineînțeles, ultima săptămână din iulie apare cu șanse, oportunități care te așteaptă, uși care ți se deschid și șanse tare bune care vin pentru voi. Haideți să vedem acum și care e energia generală pentru dragii mei din Scorpion, luna iulie. Hai să mai încercăm. Ia uite-o ce a sărit. Ia uite-o ce a potențial. Avem cifrele 2, 3, 5 sau 32 sau 23. Ce ne spune această energie, dragilor, care ne vorbește de potențialul vostru? Luna iulie e o perioadă în care este foarte important ca voi să vă activați acest potențial, să vă recunoașteți capacitățile voastre, resursele voastre, abilitățile voastre pe care nu le-ați folosit pe deplin. Sau cel puțin până în acest moment nu le-ați exploatat îndeajuns. Este o perioadă care vă susține din punct de vedere al dezvoltării, al manifestării unor lucruri, unor dorințe și este important să aveți încredere în voi, în puterea voastră interioară, în emoțiile voastre neexprimate, chiar dacă aceste lucruri pot crea un pic de tensiune. Însă vă pot indica, vă pot ajuta să începeți să vă eliberați, să intrați într-o expansiune importantă
mai ales că unii dintre voi chiar aveți resurse interioare care nici măcar nu le-ați descoperit. Aveți cu ce, ca să spunem așa, sunt lucruri neactivate care voi chiar puteți să le folosiți mult mai eficient. Acum, ce vreau să vă mai spun, încă de pe 30 iunie Jupiter a intrat în Leu. De ce are legătură cu voi și de ce fac eu această mică paranteză? Pentru că aici vorbim de potențial, de expansiune, se vede clar energia marelui benefic Jupiter. Pentru că atât voi cât și zodia Leu, și bine, mai avem și Taur și Vărsător, sunteți zodii fixe. Implicit, când o zodie fixă intră sau o planetă mare intră în una din aceste zodii fixe, involuntar transmite într-o anumită modalitate și cantitate această energie și celorlalte zodii fixe. Dat fiind că avem Jupiter în Leu, cumva și la voi se vede această dorință și această energie de expansiune, de care zic eu că ar fi bine să și profitați. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion în luna iulie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Un as de monede. Vedem profesional prima dată, da? Judecata și 9 de spade. Dragilor, o ofertă bună. Dragii mei, dragi, aici chiar mi-apare o ofertă bună care vă va duce la o decizie importantă. Acum, 9 de spade aici, eu nu aș spune neapărat că vin probleme la nivel profesional, ci mai degrabă e o oportunitate sau o schimbare importantă, bună, unde voi va trebui să luați o decizie din punct de vedere profesional. Dar, bineînțeles, cum este Scorpionul? Încep îndoieli, întrebări, temeri, dacă accept și nu merge, dacă nu sunt pregătit, dacă pierd ceea ce am acum. Lucru care, bineînțeles, că vă duce în energia acestui 9 de spade, da? E ca și cum ai zice, parcă e prea frumos să fie adevărat. Există ceva real, din punct de vedere profesional, sau apare ceva foarte clar, dar de fapt problema nu este că nu e bună asta, problema e la voi, reacția emoțională la această ofertă. E ca și cum îți spune viața, știi, uite ușa, asta e bună, s-a deschis, iar voi stați așa o vreme întrebându-vă dacă ce fac, o deschid, mai stau. Schimbarea, să știți că este favorabilă, însă teama asta poate de necunoscut poate fi mai mare decât acest presupus, să zicem, obstacol pe care voi l-ați percepe ca real fiind. Nu mai rămâneți în același loc profesional posibil ca înainte. Eu aș spune că este legat, mai ales cu judecata aici, de faptul că voi veți realiza că trebuie să faceți o schimbare majoră în cariera voastră. Ori că trebuie să schimbați domeniul, ori că trebuie să reluați niște studii, ori că trebuie să o luați într-o nouă direcție profesională, ori că trebuie să vă asumați niște responsabilități destul de mari vis-a-vis de un proiect important profesional, poate trebuie să conduceți o echipă. Cumva veți trăi un moment în care efectiv să vă dați seama că puteți, așa cum bine vedem aici, că aveți potențial și să nu lăsați ca acest 9 de spade să vă strice
să zic așa, lucrurile pe planul ăsta profesional. În cazul ăsta, 9 de spade, eu îl văd mai degrabă ca pe o teamă, frica de schimbare, stagnare cauzată de îndoieli, de temeri, peste care va trebui să treceți. Și tind să cred că ar trebui să învățați din greșelile trecutului pe plan profesional. Nu cred că este prima dată când vi se întâmplă. Pe partea bănuților avem un 10 de bâte, forța, zodia leu. Poate unii dintre voi aveți și vreo legătură pe ascendent cu această zodie posibil, sau fecioară. Încă un lucru mai vreau să spun la muncă. Trebuie să vă spun că judecata vă reprezintă pe voi. Deci trebuie să învățați din trecutul vostru. L-are pe Pluton, care Pluton nu te întreabă, știi, atunci când apare, e planeta voastră care vă guvernează. Voi trebuie să știți lucrul ăsta. Pluton când vine nu te mai întreabă, știi, schimbi, nu-ți dă foarte multe variante. Îți spune, schimbi acum. Și am încheiat cu partea profesională. Cum am mai spus, pe bănuți, într-adevăr, începutul de lună iulie vine cu niște eforturi financiare destul de intense pentru voi, ori pentru că trebuie să încheiați ceva anume, o situație, sau pentru că vreți să respectați un angajament, sau apar tot felul de facturi, furnizori, sau vreți să finalizați ceva și indiferent cât este de greu, se pare că reușiți cumva să gestionați bănuții cu destul de multă atenție. În același timp avem două arcane majore pe partea banilor. Avem forța, care îmi vorbește de economii. De gestionarea banilor cu mai multă răbdare, vă veți calcula bugetul așa, literă de lege, sau sunteți înclinați să investiți în ceva pe termen lung. Sunteți foarte perseverenți, deja v-ați spus în plan, eu trebuie să-mi cresc veniturile, posibil să faceți o muncă suplimentară, că mai faci cât un ciubuc, că mai una alta, în afară de venitul lunar. De ce? Ori că vreți voi să vă cumpărați ceva la nivel personal, care sunteți conștienți că cere timp, și se pare că deciziile voastre, cel puțin din punct de vedere financiar, vor fi unele destul de bune, cu singura atenționare, nu vă grăbiți la primul venit, primul servit. Adică analizați opțiunile în cazul în care vreți să achiziționați ceva de valoare. Marele preot, n-am greșit. Marele preot aici, dragilor, zodia Taur. Deci nu e Fecioară, e Taur, îmi cer mii de scuze. Deci este Taur. Îmi vorbește despre un plan financiar sigur. Voi nu o să țineți banii numai prin bănci. O să ziceți, domne, ia să pun eu și pe la subsaltea și pe la cerap, cum spuneau bătrânii. Veți face economii. Alții dintre voi poate vreți să vă faceți, nu știu, un plan de pensionare. Puteți avea de-a face cu cu contabili, în general cu persoane care se ocupă de finanțe. Asta le e meseria, asta este jobul. Cert este că luna lui iulie pentru voi, din punctul ăsta de vedere financiar, veți fi foarte responsabili cu bănuții. De ce? Aici se vede clar o dorință acerbă, o dorință foarte mare vis-a-vis de ceva anume, pe care voi vreți să îl obțineți. Dacă vorbim de relație, ia uite cum apăreți voi aici. Avem pusnicul, moartea, care vă și reprezintă, și nu e o jignire. Aici, da, apare zodia Fecioară, aici avem Scorpionul de sigur și un 7 de bâte. În această situație, cei care sunteți deja într-un cuplu,
Aș spune că voi, mai ales cei care aveți și vreun ascendent, lună sau Venus în Fecioară, da? Cu precădere, aceia dintre voi, e o lună în care voi veți analiza relația voastră, veți înțelege, veți încerca să aveți niște discuții foarte profunde cu partenerii voștri. De ce? Pentru că poate veți fi puși în situația să luați o decizie majoră. Și dat fiind acest lucru, v-ați dat seama că e nevoie și de un pic de libertate, să spunem așa, de a nu grăbi lucrurile. Iar pe lângă asta iese Scorpionul ăla din voi cu moartea. Dar eu aș spune că totuși nu neapărat într-un mod negativ, ci chiar într-un mod pozitiv cu șaptele ăsta de băte. Ce înseamnă asta? Că voi vă dați seama că ceva trebuie schimbat în relația voastră. E o schimbare importantă în modul în care voi vă raportați unul la celălalt. Și lucrul ăsta e ca și cum închizi anumite lucruri din relația voastră care nu au funcționat, le închizi definitiv. Vedem foarte, adică e o gândire foarte atentă pe care voi o faceți. Nu e o decizie luată la întâmplare, este foarte gândită, foarte înțelept analizată. Și din câte văd eu aici, se ia decizia, știi ce a fost, punem punct și începem ceva nou în relația noastră cu acest 7 de bâte. Șaptele de bâte îmi arată faptul că relația, chiar dacă trece prin mici conflicte, prin mici provocări, care de fapt nu fac altceva decât să testeze angajamentul unul față de celălalt, chiar dacă aveți opinii diferite, da? Sau momente în care voi poate trebuie să vă apărați punctul de vedere, totuși dă ocazia ca voi să vă dați seama că vă puteți consolida încrederea unul în celălalt și vă puteți respecta reciproc. Desigur, eu tind să cred că asta e partea pozitivă. Că avem și o mică parte mai puțin pozitivă, e aceea că unul dintre voi să fie foarte încăpățânat, să nu accepte această ofertă, să-i spunem, acest compromis și atunci tensiunea să creeze, să treacă de la mici tensiuni la adevărate conflicte dacă nu se vor gestiona așa cum trebuie. Mergem mai departe, cei care sunteți singurei. Avem nebunul îndrăgostiții, eu uite, 3 arcane majore, dragii mei. 3 arcane majore. Eu aș spune că sunteți într-o fază de tranziție. O tranziție nu știu dacă sunteți în pragul unei noi relații. Da. Ideea este că unii dintre voi nu intrați în această relație fără așteptări prea mari. E mai mult o conexiune de trup, să spunem, de pasiune, de plăcere. Nu e neapărat o relație care să implice foarte multă emoție. Mai mult o atracție, o chimie între voi. Dar să știți că asta se va schimba de-a lungul lunii iulie. Avem, nu știu dacă zodia Gemeni vă spune ceva, poate unii dintre voi aveți, cum am mai spus, lună, Venus sau poate chiar ascendentul în Gemeni, cu atât mai mult. Și avem desigur și Vărsător, același lucru. Cert este că începutul de lună iulie, pentru cei singuri, voi sunteți într-o fază de explorare, ca să zicem așa, întâlniri noi, activități sociale, încercați așa să cunoașteți oameni diferiți. E un fel de tatonare, ca să spunem așa, fără neapărat o implicare emoțională, cum am mai spus, puternică. Dar, cred eu, pe undeva pe la jumătatea lunii, cu îndrăgostiți aici, la un moment dat,
va trebui să și vedeți, ori veți avea parte de o întâlnire cu cineva unde veți descoperi, în afară de această atracție între voi, veți descoperi că acest cineva sau această cineva are cam aceleași principii de viață ca și voi. Și asta vă va stârni un pic interesul, pentru că veți vrea să știți mai mult, să vedeți de fapt ce vrea cu adevărat de la o relație această persoană, lucru care va dura, pentru că avem spânzuratul. Spânzuratul îmi arată că veți fi foarte precauți, nu vă veți grăbi să intrați imediat în această relație. Vă veți acorda timpul necesar până când voi veți vedea, cel puțin din punct de vedere emoțional, lucrurile mult mai clar. Acum depinde de voi să nu rămâneți blocați aici. Eu zic că nu, dar depinde foarte mult de voi. Haideți să vedem și ce mesaj are Universul pentru dragii mei din Scorpion. Mesajul pentru dragii mei din Scorpion în luna iulie. Și vedem bine aici, cred că e mult pentru cei singuri. Dar haideți să vedem ce spune. Zice așa: un capitol în viața ta e pe cale să se termine. Păstrează decât acele lucruri frumoase în minte atunci când intri într-un nou capitol. Dă drumul tuturor lucrurilor care au ieșit de sub control și mergi înainte. Înainte se află lucruri mai frumoase decât ceea ce tu vei lăsa în urmă. Ce frumos! Ceva se termină, păstrați ceea ce este frumos, ceea ce vă învață lecții bune pentru voi, dar restul lăsați-le în urmă, în așa fel încât atunci când intrați într-un nou capitol de viață să vă bucurați de acele lucruri frumoase și să nu vă lăsați trași în jos de ce a fost murdar, ce a fost rău în trecutul vostru. Bun, dragii mei, aceasta a fost prima lectură a acestei luni iulie. Noi cu siguranță o să ne revedem la lecturile săptămânale ale acestei luni, dar până atunci vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și, desigur, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.